Din moment ce ai apăsat pe video, înseamnă că te interesează care-i treaba cu 1 decembrie, Ziua Națională a României. Ce s-a întâmplat de fapt pe 1 decembrie? Și de ce mâncăm toți ca nebunii fasole cu ciolan? Când e mai bună cu cârnați. Păi, pe 1 decembrie 1918, Transilvania se unea cu România. Adică partea asta se unea cu partea asta. De fapt, 1 decembrie 1918 este data când i-am ofticat pe unguri. De ce? Păi, atunci Transilvania făcea parte din Ungaria, însă era locuită majoritar de către români. Unirea nu a fost recunoscută de către Ungaria în primii 2 ani, ceea ce a dus în final chiar la un război. Dar, asta e altă poveste. Ziua Națională a României nici măcar nu era sărbătorită pe 1 decembrie până în anul 1990. Atunci, guvernul a promulgat această dată ca zi oficială a României. Totuși, care e treaba cu fasolea, cârnații și ciolanul? Ce legătură au astea cu unirea? Păi, n-au nicio legătură. Fasolea a fost considerată dintotdeauna mâncarea săracului, pentru că era ieftină și era ușor de preparat. Motivul pentru care a devenit un obicei, sau mai bine zis, persoana care a pornit acest obicei de 1 decembrie, este nimeni alta decât Andreea Esca. Da, ați auzit bine. Tanti Esca de la ProTV a anunțat în anul 2000 pe postul de televiziune Marea Ciolaniadă, adică o masă gratuită oferită sărmanilor, care consta în fasole cu ciolan. Deci, când o să mănânci fasole de 1 decembrie, să te gândești la Andreea Esca. Evenimentul a avut parte de un succes incredibil, astfel încât a fost adoptat de către toți primarii de sectoare din București. Bă, indiferent că mănânci fasole cu ciolan, că mănânci caviar, că mănânci pizza, că mănânci ce vrea sufletul tău, la mulți ani, fii fericit că ești român, mi se pare că în România totuși încă avem valori. Dacă ți-a plăcut acest video, dă like și subscribe.